Salutare, salutare, fraților! Iarăși m-am reîntors la proiectul nostru Grand Free, cel mai bun site și cel mai puternic site la momentul dat. Astăzi vreau să vă arăt cum se face și cum se mulțesc gramele de pe Grand Free. Să începem cu smart contractele în fiecare zi. Uitați-vă, se poate de făcut câte 2 grame pe zi. E foarte bine, foarte bine. Bine, să începem. Primul contract se face, se dă o confirmare și pe urmă se dă, tot mergem înainte și înainte cu da. Se poate de făcut până la 5 contracte pe zi. Dăm iarăși o confirmare la 2, la 3, la 4, la 5, la 6. Dacă intrați în fiecare zi, puteți să faceți câte 2 grame pe zi doar de la contracte. Putem și să facem și să cumpărăm în fiecare zi câte un contract. După aia, după ce terminăm contractele, putem să dăm la fiecare oră, iarăși vă spun, fraților, să dăm și să mai luăm iarăși. Putem să câștigăm 0,3 1 gram, 10 grame, 100 de grame și 1000 de grame. Depinde totul de norocul vostru. Să încercăm. Să vedem, am câștigat 0,3 și 1 gram. Păi bine, e bine, se poate de făcut bani stând acasă. Pe curând, vă doresc o zi bună!